Salutare, oameni buni, și bine ați venit pe TLL pe două roți. Pentru cine este prima oară pe acest canal, numele meu este Vlad, iar astăzi o să vedeți un alt video din seria Prezintă-ți motocicleta. Salut, Adi! Salutare, Vlad! Bine ai revenit pe canalul tău de YouTube. Exact. În primul rând îți mulțumesc că ai venit azi cu timpul ăsta foarte urât. Trebuie să știți că ieri vorbeam cu Adi, el locuiește la Padova, eu sunt la Verona și ziceam, bă, la Verona e un timp fain, soare, el îmi zicea la Padova, aici, nu știu ce. Azi Adi s-a gândit să... La Padova era soare și aici Ne-a adus ceața la Verona. Îți mulțumesc foarte mult, dar trebuie să zic că un posesor de africană nu e frică de niște... Un adevărat biker trebuie să meargă pe orice... Exact. Mai ales un posesor de africană. Da. Ia zi-ne, Adi, ce africană avem noi azi, de fapt, aici? Păi avem o Africa Twin 1100 Adventure Sport cu roata anterioară de 19. Nu te întreb de cât timp ești motociclist și așa mai departe, pentru că ne-ai spus în celălalt video, dacă sunteți interesați, puteți să mergeți să-l vedeți. Mă interesează să știu, ca de obicei, lucrurile care îți plac, ți-au plăcut la această motocicletă. Băi, ținând cont că sunt la 5-a Africa Twin. Oh, wow! Da, la 5-a, asta e 5-a Africa Twin care o posesez. Țin să precizez că motorul e foarte afidabil. Ok. Pentru distanțe lungi nu a creat niciodată probleme, nici pierderi, nici absolut nicio problemă. Încălzește? Nu încălzește absolut deloc. Aparte că asta are și Euro 5 Plus, chiar nu încălzește, e perfectă, chiar își face treaba bine. Și temperaturi înalte. Așa ca și cai o simți Ca și suficient? cai are cuplu foarte mare. Cai nu are foarte mulți, are 105 cai, dacă nu greșesc, dar are cuplu Newton-metru, are la turații mici. Are cuplu destul de mult, motorul destul de 1100, cilindrata și face treaba bine. Modelul ăsta este din 2025, în plus față de modelele anterioare, are roata anterioară de 19, care, cred eu, după părerea mea, pentru asfalt e ideal, decât de 21. 21 deja simți turbulențe, e altceva. Au încercat cumva ca și GS-ul să meargă, să facă mai mult confort, competitiv, nu doar... să zicem. Am înțeles. O asfaltă ideală, pentru că dacă vrei să faci off-road, deja e prea grea, are rezervorul 24 de litri, e prea grea pentru off-road, dar străzi albe, sterate, așa, e perfectă. Anul trecut, în august, am făcut o plimbare cu ea în Scoția. Aici, după colț. Da, la colț de stradă, imediat. Și un plus, aș zice eu, e rezervorul. Are rezervorul 24 de litri, ai autonomie până la 500 de kilometri, descurci bine cu ea. 500 de kilometri? 500 de kilometri, depinde cât îi dai gaz. Dacă o forțezi prea mult, faci 400 poate, dar dacă mergi la un mers relaxat, să zic, faci un 500 de kilometri. Wow, asta e ceva. Da. Să mai zicem că cruise control-ul devine de fabrică, încălzire mânere, Apple CarPlay, Android Auto, suspensiile electronice. Și ține de design, îmi place foarte mult designul, are un design mai retro și luminile sunt superbe din punctul meu de vedere. Luminile din punctul meu de vedere sunt foarte ok, a LED, normal, și mai are și light cornering, în funcție de cât de tare te apleci în curbe, are 3 trepte de luminozitate pe fiecare înclinație. Și ai găsit funcțional lucrul ăsta? Absolut, e funcțional noaptea, pentru că îți luminează curba în direcția în care te apleci, îți luminează mai tare. Ok, pentru că înseamnă că ai condus și mult noaptea. Am mers și noaptea cu ea, da. Sigur, e o motocicletă super valabilă, depinde ce vrei să faci cu ea, dar... Pentru aventuri lungi, cred că e o motocicletă ideală. Afidabilitatea japoneză își pune cuvântul. Da, dar cred că are și ceva defecte, nu cred că e perfectă. Și aș vrea să ne vorbești puțin și despre defectele ei, sau cel puțin ce ai sesizat tu la ea. Are și ceva defecte, nu foarte multe, dar i-am găsit. Cel puțin pentru înălțimea mea, un defect, mânerul, având roata pe 19, am poziția mai înclinată în față și am avut un accident ani în urmă și simt o durere în număr. Și din motivul ăsta i-am pus niște înălțătoare la mâner. Da, văd că ai pus niște risere, ok. Exact. După care, un alt defect, aș zice, iarăși pentru înălțimea mea, aș prefera ca înălțimea șei, e la 85 înălțimea maximă, aș prefera un 87, ar fi perfect pentru înălțimea mea. După care, nu vine din dotări standard, fiind modelul Adventure, ar trebui să aibă toate dotările deja din fabrică. Păi ar cam trebui. Da, nu are quick shifter-ul, care e opțional și costă undeva la 300 de euro, 350 de euro și quick shifter-ul. Un alt defect, aș zice eu, ar fi on-off-ul
Din punctul meu de vedere, on-off-ul se simte un pic, în decelerare se simte un pic și din motivul ăla i-am schimbat filtrul de aer, am pus filtrul de aer sportiv mai deschis, ca motorul să respire mai bine și a dispărut on-off-ul. E ceva ce se poate... Scuze, aici te referi on-off-ul la motor, deci cum transmite puterea, nu? Da, exact. Practic când deschizi accelerația, îi simți și o întârziere. simți o întârziere sau un pic brusc, să zic. Am înțeles. Prin schimbarea filtrelor de aer se rezolvă chestia asta. Am pus 2 filtre de aer sportive și e ok, acum s-a rezolvat. Ok. Un alt defect, cred eu, ar fi cruise controlul, pentru că e situat pe mânerul din dreapta și ca să-l activezi, ar trebui practic de multe ori ai degetul prea lung și reușești, ori dacă nu să-i mai un pic de pe accelerație să-l activezi. Care ar trebui pe mânerul stâng, ar fi super să fie montat. Da, marea majoritate a motoarelor de obicei l-au pe partea stângă. Pe stânga, da, pe stânga e mult mai confortabil. Și un alt defect, cred eu că o să rezolve la următoarea generație de Africa Twin cu siguranță, e consola din partea stângă a mânerului, are extraordinar de multe butoane. Are o groază de butoane, nici nu mai înțelegi unde e semnalizarea. Cel puțin la început ești un pic amețit așa, nu mai știi pe ce buton să apeși, ce să faci. Cam astea ar fi defectele ce le-am găsit eu. În rest, totul vine standard din fabrică, toate accesoriile. Deci cam asta este Africa Twin. Da. Acum o întrebare, la cine crezi că i s-ar potrivi o motocicletă ca și asta? Motocicleta asta cred că s-ar potrivi persoanelor care vor să facă plimbări mai lungi, să facă o plimbare lungă, adică motorul e ok, nu îți dă nicio problemă și ciclistica motocicletei e perfectă pentru plimbări lungi, e afidabilă, are afidabilitate, Honda întotdeauna a avut. Ulei, benzină și ai mers la capătul lumii, nu ai nicio problemă. Ulei, benzină și bani pe card. Și bani pe card și voință de mers cu motocicleta, cam aia trebuie. Acum, Adi, spune-ne, te rog, ce îmbunătățire a adus motociclete sau ce îmbunătățiri crezi că ar fi bine să pui față de ceea ce vine din fabrică? Da, în primul rând, crash bar-urile ar trebui absolut la motocicleta asta, pentru că dacă o dai jos, sunt dani. Și din ce știu eu, o carenă pentru motocicleta asta costă undeva la 500-600 de euro o carenă. Ok, sunt un opțional asta pe ea, deci trebuie să... Ok. Sunt opționale. După care valizele le am, dar sunt acasă unde montate, valizele sunt opționale și ele. Sunt alea originale Honda cu gancio rapido. Dacă nu, poți să montezi Telaeti. Ok, da, alea acum cele metalice. Da. Eu i-am mai schimbat și mânerile de frână și ambreiaj, le găsesc un pic mai comode astea decât cele originale. Le-ai pus mai scurte sau? Nu, sunt la fel de lungi, doar că reușesc să le reglez pe amândouă mai bine și sunt mai plăcute la touch, la atingere, sunt mai plăcute la atingere decât cele originale. Ok. I-am mai montat pe ea wireless-ul pentru Android Auto. Dacă nu, colegarea cu Android Auto e prin fir. Așa, ții telefonul în buzunar, se conectează în automat. Deci, scuză-mă, vrei să-mi spui că dacă ai Apple, ți se conectează direct wireless, dacă nu trebuie... Dacă nu, prin cablu. Rasism. Absolut rasism. Așa, quick shifter-ul este opțional și quick shifter-ul. Se poate monta, dar e opțional și ăla. Mai ales dacă faci multe serpentine pe timpul zilei. Și în off-road, quick shifter-ul ajută. Da? Te-l găsești? În off-road, eu personal îl folosesc deseori și foarte comod. Dacă ai schimba-o și știu că o să o schimb, pentru că știu, deci asta e a 5-a, 6-a motocicletă în 2 ani de când a venit ultima oară pe canal, dar dacă ai schimba-o, pe ce te-ai duce? Cred că ceva mai mic. Aș vrea să mă axez mai mult pe off-road decât stradal, pe plimbări mai lungi și off-road dacă e posibil. Da, scuză-mă, deci Adi, trebuie să știți că a fost de vreo 3-4 ori prin Africa și câte chile are motorul ăsta? 240, cred. Plus... Da, și acolo e mai mult off-road, nu neapărat, dar nu, dar găsești destul. Cred că ar fi mai bine să ai o motocicletă în jur de 200 de kg și 40 de kg face diferența. E greutatea ideală. Am comandat deja o motocicletă mai ușoară ca asta. Nu vă spunem care, o să lăsăm peste câteva luni să vină să ne o prezinte. E un pic mai ușoară, sper să fie la fel de bună și Cam atât, momentan cam asta, am înțeles. Întreținerea, costurile, pentru că în video, de exemplu, cu Yamaha MT alucătă, ne spunea că costă o grămadă să o întrețină. Aici, în schimb, cu Africana, cum e? Costurile nu sunt excesive. Ca la o Yamaha, ca la un TNR, ca la orice altă categorie de motociclete, cam alea sunt costurile. Un prim service, 160-180 de euro, ulei și filtru, practic. Celelalte sunt ca la toate celelalte motociclete, nu au costuri exagerate. Ok, să zicem că sunt în normă, practic. Da, sunt în normă, nu. Costurile sunt... Care au fost amintirile tale cele mai faine cu motorul ăsta? Cu motocicleta asta, amintiri, augustul trecut am fost în Scoția, făcut un jur de 8.000 de kilometri cu ea, da, ceva de genul.
N-am avut nicio problemă cu ea, a mers extraordinar, și un pic de off-road și un pic de și stradal, deci s-a comportat extraordinar de bine. Am fost și prin Franța, toate golurile din Franța cu ea. Am amintiri cu alte Africa Twin, nu cu asta personal. Am fost la Dakar tot cu Africa Twin, care mi-a oferit destule emoții, zic, cu Africa Twin. Afidabilitate perfectă. Da, trebuie să știți că Adi este un mare călător. Cred că, nu știu, 100-200 de mii de kilometri, poate mai bine. Nu știu exact, dar prea circulate. Locurile să nu fie prea circulate, cât mai pustietate să fie mai bine. Oameni buni, am ajuns la sfârșit și de această dată. Vă mulțumim mult că ați fost alături de noi până la sfârșit. Până data viitoare, ca de obicei, numai bine, rău la nimeni și drumuri cu cât mai multe curbe.